Echipa care nu de mult a chinuit la București pe CSM, campioana înscriind ultimele 4 goluri ale partidei, revenind de la 23-26 pentru a câștiga cu 27-26, nu a mai dat emoții și vâlcencelor. SCM Râmnicu-Vâlcea și-a ținut adversara la distanță tot timpul, a condus cu 13-10 la pauză, iar în partea a doua s-a desprins decisiv. Evoluție excelentă pentru câteva dintre jucătoarele liderului, Alicia Fraga Fernandez, Natalia Vasileuscaia și Samara da Silva, dar și un joc sub așteptări al Irinei Glipco. În poartă, Diana Ciucă și Petra Blazec, părat câte o aruncare de la 7 metri. Buzăul a contat în primul rând pe bielorusa Diana Ilina și pe Alina Ilie, interul dreapta, fosta campioană mondială de junioare. E un sentiment plăcut. Vâlcea a redevenit o forță în handbalul românesc și sper din toată inima ca echipa să aibă constanță, să aibă un joc cât mai consistent, să ne apropiem cât mai mult de ceea ce ne dorim cu toții, să jucăm la un nivel ridicat, să avem o defensivă foarte compactă, mobilă, care să ne ajute în fiecare meci, de asemenea în atac, să fim cât mai concentrați și atenți la finalizare. Cred eu că în acest început de an aici am avut de suferit la numărul ratărilor și astăzi am ratat 2 aruncări de la 7 metri. De asemenea au mai fost câteva situații destul de clare care dacă le-am fi fructificat, probabil că era o diferență de cel puțin 10 goluri. Una peste alta, cred eu că echipa a arătat o formă bună, în ciuda faptului că am început puțin mai greu. Sper să rezolvăm și problema asta începuturilor de joc, pentru că e al doilea joc în care începem așa de greu, nu suntem foarte conectați, ratăm cu foarte mare ușurință, însă este bine că treptat găsim soluții și câștigăm la o diferență relativ confortabilă, având în vedere că și astăzi am jucat cu o echipă din prima parte care se bate pentru prima parte a clasamentului. Mai mult decât atât, cum bine știți, a fost la câteva secunde să obțină un rezultat mare la CSM București, pierzând chiar în ultimele 5 secunde. Ceea ce spune mult despre experiența și valoarea lotului de la Buzău și astăzi au arătat și au venit să se lupte și să-și vândă scump piele aici. Noi ne așteptam la acest lucru. Este bine că nu cedăm, că luptăm până în ultima secundă, că avem soluții. Vreau să-mi felicit fetele pentru dorință și pentru tot ceea ce au făcut până în momentul de față. Nu este simplu să legi atâtea victorii consecutive, este și o presiune normală până la urmă, fiind pe locul întâi și toată lumea își dorește să câștigăm și eu simt că la un moment dat parcă nici 2-3 goluri sau 4 goluri nu sunt suficiente, toată lumea vrea cât mai multe goluri, este un lucru pozitiv. A fost o victorie la 7 goluri, putea să fie și mai concludentă dacă eram mai atenți la finalizare, însă cel mai important sunt punctele, e bine că ne-am menținut pe locul întâi, e bine că suntem echipa care are cel mai bun parcurs în România și ăsta este în primul rând meritul fetelor, nu au cedat nicio secundă, sper să muncim la antrenament într-atât încât forma noastră în meciurile următoare să fie și mai bună și să nu avem emoții la niciun meci. Urmează o perioadă destul de dificilă pentru noi. După acest joc o să dau câteva zile libere fetelor pentru a rezolva și anumite probleme medicale și de recuperare și de refacere. Sigur, după care ne reluăm pregătirea în vederea disputării și pregătirii la un nivel cât mai bun a jocurilor ce urmează. Urmează o perioadă de foc pentru noi. În data de 10 vom juca cu Baia Mare aici, o altă echipă care este în primele 4 în România. De asemenea, o să ne deplasăm la Craiova, o echipă cu pretenții an de an și care, din păcate pentru ele, în perioada asta nu a fost foarte bună și cu siguranță vor dori să se regăsească și să obțină rezultate pozitive. După Craiova vom avea o altă deplasare extrem de grea la Zalău și, bineînțeles, după Zalău și ultimul meci o să avem cam multe deplasări și la Galați. Urmează jocul cel mai greu din punctul meu de vedere și cel mai important pentru noi, cel cu CSM București din 13 martie. Sunt foarte bucuros că am venit în sală pentru că am văzut un spectacol frumos. Mi-am amintit de vremurile frumoase ale handbalului vâlcean când dominam România și acum suntem pe primul loc. Și Europa aproape am dominat-o. Mă bucur că avem o echipă atât de frumoasă și spectatorii au fost senzaționali. E o diferență, la arbitraj e diferență mare. Eu am crezut că contestații sunt numai la fotbal, dar
La arbitraj sunt contestațiile mai mari. Oricum, am văzut foarte multă lume bună în tribună, am văzut sponsorii, m-am uitat. Foarte bine că lumea iubește sportul, face ceva pentru Vâlceni și este un lucru extraordinar de mare. Cel mai mult atmosfera. Și pe urmă a fost un meci frumos, a fost un meci echilibrat, două echipe bune. Nu mă așteptam la Buzău, la o așa replică, dar a dat și CSM-ului o replică pe măsură cu câteva etape înainte. Avem echipă bună, frumoasă, spectatorii fantastici. Și repet, foarte mulți oameni pe care îi cunosc, în frunte cu primarul și alți sponsori care sunt pe aici, am văzut în tribună și asta este un lucru foarte, foarte bun. Pentru echipa lui Florentin Pera au marcat Samara da Silva 7 goluri, Natalia Vasileuscaia 6 goluri, Alicia Fernandez 4 goluri, Ana Maria Popa, Marta Lopez, Maria Petrovici câte 3, Irina Glipco 2 goluri și Andreea Pricopi 1 gol. Tot în etapa 14-a duminică, Minaur Baia Mare a învins la Galați 19-18 pe CSM, iar Corona Brașov a surclasat pe Universitatea Cluj 34-27. SCM Râmnicu-Vâlcea rămâne lider cu 39 de puncte, cu 3 peste CSM București și cu 16 peste Măgura Cizneț, a treia clasată. Continuă lupta de la distanță între Vâlcea și CSM București, care ar putea fi stabilită definitiv în jocul direct din etapa 18-a, peste 4 etape, la începutul lunii martie.